și am căutat pe internet, pe Facebook, pentru o operație de micșorare de stomac și am găsit spitalul dumneavoastră. Am contactat la numărul de telefon pe doamna Claudia, unde mi-a explicat toată situația de a fi rapăr. Am fost foarte mulțumit și am rugat-o să mă ajute cu biletele. M-a ajutat foarte mult doamna Claudia. Am venit aici la spital, am ajuns repede, unde am fost și operat. Mă simt ok. Spitalul se numește Mediglow. Este super. Personalul este super ok. Începând de la manager până la asistente. Și ce mai să zic, am fost foarte mulțumit de tot ce am întâlnit aici în experiența mea, sunt foarte mulțumit și țin să mulțumesc foarte mult încă o dată spitalului și doamnei Claudia și domnului profesor, doctor, pentru tot ce a făcut pentru mine. Vă mulțumesc mult!